Este drum de spitalul militar, strada Vulcănescu, colț cu intrarea Ștefan Fortun. Sub semnul care interzice staționarea și oprirea, găsesc mașină de poliție. Nu doar oprită în intersecție, ceea ce e interzis de regulament și periculos, dar și cu motorul pornit. Că lor le trebuie aer condiționat. Da? Poluiază băieții, stau la telefon. Și-s fericit, se-s bucuroși, nevoie mare. B291. M-ați ajutat dacă ați opri motorul când staționați și dacă n-ați staționat în intersecție unde e interzis. Pentru că e periculos. Știți de ce stăm aici? Pentru că vă plătim din banii noștri. Asta vine munca. Stați în auto special a poliției să păziți ordinea publică. Dacă ați fi în misiune, ați avea girofarul pornit, dar așa, stați să vă treacă ziua de muncă. Asta cel mai probabil. 51 3 de 0. De ce stăm noi aici? Nu știu de ce stați voi aici. Pentru că vă permitem noi. Cetățenii, șefii voștri vă permit. Și că vă ajutăm cu ceva. M-ați ajuta dacă ați îmblat cu trotinete la servici, de exemplu, sau cu biciclete, ca mine. Și dacă n-ați staționat în locuri interzise, periculoase. Acum o să vă vadă și neamurile, și șefii. Probabil așteptați vreo delegație oficială. Dar nu o să încape aici. Am căput mașina mică, dar voi nu o să încăpeți aici. Vreți să o faceți lată, cred. Dacă nu puteți să o scurtați, măcar să o faceți lată. Bun. Cam așa. Nu-i bike să distrugi mașina, că nu e a ta, ea e a statului. Statul rab de orice. O să-ți ia BMW-uri în loc de Daci. Șapca pe cap, că bate soarele în ochi. Eu prefer poliție cu biciclete, de exemplu. Sau deloc.